În cât timp faci Bitcoinul înapoi pe care l-ai plătit pe pizza? Te întreabă Alin. Din trading sau din ce neapărat? I don't know. Din ce? Eu sper income. eu sper cât de curând. Adică Ok, cât de ok. curând. Okay. Dacă Bitcoin se duce spre 20.000, e posibil să-l fac înapoi într-un fel sau altul. Okay. Deci ești pe short. ok. De când am fost DJ, am anunțat la... ok, era acolo. Pune Short de Ponzi. Pune short. A fost, dacă îi luai short atunci, era profit. Până acum. True.